Salutare, oameni buni, și bine v-am găsit la un episod de Stand of 2. În acest episod am jucat la ILS, la competitiv și la multe alte alte moduri. Eu sper să vă placă episodul. Dați și voi acolo un like, un subscribe și un clopoțel să primiți toate notificările. Hai, să trecem la video. Bun, așa! Suntem pe defuse. Sper face și noi ceva pe defuse. Adică sper să nu dăm de trolleri sau de aia care mai știu eu ce. Sau de hacker. Nu am chef de hackeri. Că am dat mulți hackeri, am dat de ei. O să facem și un episod că dăm de hackeri. Mă, ce lagul ăla. Ce-a fost, bă, lagul ăla? Zici că am avut 300 frame-uri. Uite palmă cu ăsta acolo. Și doi. Bă, dar ce-i lagul ăsta? Alea, mama, lui Ștefan! Ce-i lagul ăsta? Ce? Deci n-am văzut în viața mea lagul ăsta. Excelent. Ce-i lagul ăsta? N-are ce-ți caută pe filmarea mea. Lagul ăsta. Dacă nu fi... Eu uite pe ăsta la față. Băi! Uite aici! Merg cu 3 la oră. Hai, băi! Care apucă iubito? Băi! Oh, ia, tata, ia. Bravo, tata! Bravo, tata! Bravo, vezi că se poate. Bravo, câștiga! Ce cuțitale! Oh, mulțumesc că mi l-a arătat, ce să zic. Foarte impresionant. Da, uite și-au cuțit, da. Da, ce era, frate, cu lagul ăla? Eu trageam ca ultimul disperat. Nu o să trag în ăla, trăgeam, mă. Hai, dă-l încolo. Mi-a furat ce mă nervezi. Te plantează bomba, bă. Plantează. Bă, noi în viață trebuie să plantăm bombe, bă. Uite, frate, nu mă lasă să iau. Bă, un kill. Un kill. Știți ăla, kill. Un kill. Am 0 kill-uri. N-am făcut. Bă, nu mersi. Măcar la atât să-și-a fericit. Vezi că e frumos ăsta. Cu Dubai. Da, sunt așa de Dubai. Uita. Plec. Bun, am dat flash-ul ăla și fumul ăla degeaba. Sau nu? Doamne!
Hai că m-am liniștit, am și eu. Un kill. Un kill am! Unu! Doamne, Doamne! Un kill! Du, acolo am... Da, și pe ăsta! Să-mi blestemă. Ia uite. Wow. Am ucis? Hai că... n-a fost așa de rău. Să mai fericit acum. Să ți-l mai fericit. Să ți-l mai fericit în galaxie. Trăiască cel nou trăi. Sunt fericit, mă. Ai tu vreo problemă? Eu sunt fericit. Grenadă? Dă tată cu flash că... Gai. Hei, lasă-mi! Mie! Bă, ce copii terminați! Lăsați-mi, bă, și mie am și eu 2 kill-uri! Îmi lăsați, da? Doamne ferească, mă sfută cu copilul! Da, trage tu de acolo. Mulțumesc pentru grenadă. Să... Ia, da, l-ai văzut? Ia. Dă cu flash-ul, bă. Bravo. Ia. Yeah. Ia, mă, ia ce faci ăștia. O, deci pe... Ce cuțit are. Bine, e calul meu, cred. Da, tată, să știi că mare scamatorii faci tu cu fumul ăla. N-ai rezolvat cu nimic. Hai, vere, mai cu suma degeaba, gloanțe la armă, du-te odată. Mai ți-ai dat și cu grenadă, sigur. Bravo. Ești cel mai mare jucător de stand-off. Ești cel mai mare jucător de stand-off. Să știi. Că joci ca ultimul! Hai. Când ai prieteni pe stand-off, mai bine ai dușmani pe stand-off. Tu de ce stai, mă, africana și mori acolo în foc? Ți-l lași și tu acá? Ți-l lași și tu acá? Ți-a căut-o să-ți fii că-ți dau o grenadă. Are acá, mă. Ce părere ai tu, mă? El are acá. Ce are de nu mare? Că am tras!
Plantează! Ia uite, mamă, dar vezi că îmi place arma. Că nu și-a merită că ultimul sub! Ia uite, și poți să ai orb. Auzi? E mai bine așa. Așa, da. E altă treabă. Mă lași pe mine cu sclaveții ăia. O, aici, perete cu stickere. Doamne, na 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 na, ta na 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 na. Bun. Așa. Ce armare asta. Eu nu vreau să risipez degeaba focul. Nu vreau să risipez degeaba focul. Se vede ce troll fac acum. Ah, un flash. Ups. Un flash. Mort. Ce panela ta! Ia! Joacă bine, ia uite-l. Cel mai bun e omul meu. Ce lași tu armă, mă? Ia! Bravo! Bravo, mă! Sunteți buni și voi! Te dați pe afară! Mai bine îmi iau un pistol. Asta e pistolul meu. E prea frumos. E cu Star Trek. Ce mi-am dorit eu. Uite cu stickere, cu ale. Da, acolo o fegă. Care, dar nu trage! Da, l-a vrut ăla, bravo! Ce lag-ul ăsta? E un lag! Ce e lag-ul ăsta? Am 4 kill-uri! Nu mă lasă și pe mine! Am mărât de joc! Să joc! Și eu ca copil! Nu mă lasă! Uite cum dau cu flash-ul! E acolo? De ce să fie acolo? De ce să... De ce să fie acolo ăla? Plantează bomba, bă, el! Plantează bomba, el! Hai și o armă, bă. Lasă-mă pe mine!
Stand of 2, cel mai bestial joc. Jucați-vă Stand of 2. Jucați-vă Stand of 2, copii. Ăla o să moară ca și rasa lui. Hai, Greg. Nu-ți atrage mine! Doamne, ce joc! Bun, ne-a aruncat la gunoi! Și-a mai revenit din loc. De ce, doamne, lagul ăsta? Bravo, tată! Bravo, tată, ești bun! Bine că vârți camera. Bravo! Bravo, tată, ești bun! Dacă mai am un lagul ăsta... Vă place cuțitul meu? Ia uite ce faceți aici. Scavatorul, ia uite-l. Uite, e frumos. Bam, bam. Și pistolul e frumos. Hai că vă fac aici. Ce să mai că numai când l-arunc, nu mai să vedeți skill-ul. Ce stați? Și flash. Mă, ăsta cu... Spre al treilea loc, vezi că e bine, tată. Am și eu 5 kill-uri, tată. Mai am făcut și eu kill.